Cum comentează dâmbovițenii majorarea accizelor, aflăm din următorul sondaj de opinie. Cum comentați faptul că din anul 2010 prețul accizelor se va majora? Nu-mi convine, mai ales că sunt și pensionară și e un lucru foarte rău. Practic nu-i de comentat. Din ce în ce mai rău. Se va scumpi alimentele, se vor scumpi utilitățile, totul se va scumpi. Va fi mai rău. Părerea mea este că este o măsură îndreptată împotriva poporului, împotriva tuturor celor care contribuie cu ceva la bugetul statului. Deci este o măsură care, pe părerea mea, este neavenită și nu trebuie să se întâmple. Cum să comentez? Este foarte greu că și așa, din zi în zi, se scumpesc toate, nu ne mai ajungem, noi avem niște pensii amărâte și cred că nu convine la nimeni situația asta. Mămicile care se întorc la muncă mai devreme ca micuții să împlinească 2 ani primesc un stimulent. Mamele pot beneficia de stimulent care este în valoare de 100 de lei dacă depun cererea la primăria de domiciliu. Cererea trebuie depusă în termen de 30 de zile de la reluarea activității sau, în cazul în care depun după 30 de zile, dreptul le va fi acordat de la data depunerii cererii. Partidul Național Liberal va iniția și va depune o moțiune de cenzură împotriva guvernului Boc 2. Totodată, liberalii speră ca Partidul Social Democrat să susțină această moțiune. Partidul Național Liberal săptămâna viitoare se pregătește să introducă o moțiune de cenzură. Este o nouă provocare pe care partidul de opoziție, PNL, o lansează în această perioadă tensionată pentru toți românii. Suntem foarte curioși să vedem cine își asumă alături de noi această răspundere de îndepărtare a simulacrului de guvern pe care România în această perioadă. Nu știu de ce se fuge de Parlament, de ce nu vine domnul Boc cu un guvern în fața Parlamentului, de ce nu își propune domnul Boc să trimită oamenii cabinetului la comisiile de specialitate pentru a fi evaluați. Probabil că face parte din scenariul tot. Să recapitulăm titlurile celor mai importante știri Partener TV. Premierul Emil Boc a stabilit componența noului guvern după demisia miniștrilor Partidului Social Democrat. Socialdemocrații vor pune la punct toate problemele în cadrul Congresului extraordinar al Alianței Partidului Social Democrat și Partidului Conservator. Directorii Partidului Social Democrat din fruntea instituțiilor deconcentrate își vor da demisia. Studenții dâmboviceni se bucură de un loc în cămine. Accizele în anul 2010 se majorează cu 1,2%. Liberalii vor depune o moțiune de cenzură împotriva guvernului Boc 2. Mămicile care se întorc la muncă înainte ca micuții să împlinească 2 ani primesc un supliment. Acestea au fost știrile Partener TV și nu uitați, suntem alături de dumneavoastră. Vă dorim în continuare o după-amiază plăcută. La revedere!